Păi m-am plictisit ce să mai fac pe server. Deci ce-mi datorezi? tu n-ai citit niciodată o carte a competenței. Nu vă dă la română la școală să citiți o carte a competenței. Pentru că sunt prea proști ăștia de la noi din școală. Nici măcar o aură, nici măcar aura sabiei. Nimic, pentru că sunt prea proști și în fiecare zi facem recapitulare ca să ia și ei măcar 5 la examen. Niciun iures. Nu, tu nu mă înțelegi? Voi să-mi bat picioarele, dar nici de muntele Sohan nu v-a zis, mă? Nu. Păi, îți spuse că se schimbă în fiecare... Dar ți-am zis eu mai devreme unde e muntele Sohan. Ai reținut? Și îți spuse că nu știu. Dar nu ți-mă. Nu îți spuse exact. Ți-am zis, mă, că nu muntele Sohan e în Portlanda. Nu există așa ceva. Ce? Nu există așa ceva. Păi cum, bă, mai devreme ai zis că există și tu mi-ai spuse că există. Glumeam, mă, muntele Sohan e în Australia, mă. Bă, Alin, în afară de abecedar, ai terminat vreo carte? Am citit toată Biblia. Da, bă, nici nu știu deci ce ai citit abecedarul, Biblia și ai terminat cărțile de colorat, nu? Dar măcar tu ai citit Biblia? Nu. Nu pot, am citit cartea competent. Bă, Alin, eu n-am fost cu ea în clasă. N-am de unde să o citesc. Tu cum ai citit? Ai fost cu ea în clasă? Dar tu ne zici nouă că dacă știm ce e Biblie. Nu știm, bă, că la noi în județ, în Brașov, n-am făcut. Noi am făcut cărțile competenței în Brașov. Foarte tare. Și am făcut și cartea arme și cai. Dar nu mă spun că nu am făcut pentru că... Bă, fii atent. Voi n-ați dus niciodată un dinte de orc la biolog să-l studiați? Păi voi ați disecat chestii? Da, mă, la biolog ne pune... N-ai făcut misiunea? Mă, eu vorbesc de viața reală, nu de... Bă, n-ai făcut misiunea de la biolog, mă? Nu v-a pus biologul școlii să duceți dinții și... Intrați pe Minecraft. Suntem pe Minecraft. Că uite, vorbeam cu Alin. Uite, bă, zice că... Bă, Sergiule. Da. Zi tu, mă, la tine în județ, nu te-a pus, mă, la școală să duci la biolog Crengi Zelcova? Ba da. Păi, uite, pe ăsta nu l-a pus. Și dinți de orc. Școala noastră nu are fonduri. Pentru astea, pentru... No. Nu, de ce râzi? Pentru că așa e. Păi ce școală e aia, mă, fără biolog? Bă, spune un pic aia cu le-am studiat Australia. Știi cine râde așa? Nu vrei să spun cine râde așa. Că după aia te sună și începi să plângi. Deci... Zi, cine râde? Păi îți spun. Hai, mă, eu sunt următorul la păcănele. Cine? Eu! Mă enervează ăla, James, să vezi că stă acolo și sparge. Stai, așa. Hai. Hai, dă-l afară pe ăla. Nu. Săran, l-am amărât. Dar să... Bă, ce? Bă, dar nici o frunză de dud nu te-a pus să duci. Dă-mi afară pe James ăla. Bă, dar frunze de dud nici pe mine nu m-a pus să duc. Stai că... Pe tine nu te-a pus Andrei. Stai că eu sunt alt profil, bă. Bă, dar trandafir al plin te-a pus să duci, nu? Nici trandafir al... Nu, eu am dus cartea blestemelor, am dus glob de gheață. Dați. Suvenire. Tu ești prost, cartea blestemelor, de unde? La ceapă. Ați adus la școală? Bă, Cristi, am dus suvenire din Italia și m-a trecut. Vedeți că intru în confă cu Ionuț că o băgat iară. Bă, stai aici că dacă nu-ți scot adminul. Bine. No, stai că atunci vorbesc cu el. Bă, Cristi, ai auzit ce am zis? Ce? Păi nu mai știu ce am zis, speram că ai auzit. Auzi, Cristi? Nu, tu știi pentru că e rândul meu, el mai intră odată. Bă, frate. Bă, Sergiu, pe tine nu te-a pus să duci trandafiri alpini? Ba da. Păi nu, și pe mine, uite, pe ăștia doi văd că nu i-a pus. Bă, Cristi, ceapă, știi cum am trecut eu clasa? Am dus suvenire din Italia. Mă.
te-am dus jail. De alea de se încantează acolo în Italia, nu? Du înapoi. Acolo lângă Roma, e un oraș micuț. Da, bă, și mi-au picat la... Mi-au picat la demoni. Ăla numit, mai are denumirea și de 7 zombie. Mi-au picat după ce i-am omorât pe exorcizat. Și-am pus și la închisoare. Da, știu și eu. Bă, da, ai fost acolo lângă, în Grecia, în pădurea fantomelor. O, da, am fost. Pădurea roșie. Ai fost? Da, bă. Ai văzut buturugile alea, bă, frate, ce agresive arătau. Sergiu, Da? de ce te dus jail? Pentru că ai folosit hack. Și ăla folosește hack. Cine? James ăla. Nu cred. Nu crezi? Verifică. L-am verificat. Bă, dar n-ai... Da, pășuni de alea, pădure fantomă, n-ai văzut acolo că erau expuse? Andrei, n-ai văzut pășuni... Nu intrați pe Minecraft. Bă, Andrei, Da. Da, mama, afară de pe jail, că am de făcut casă. zi-mă, Andrei, ăsta, Aline, zi-mă, tu n-ai fost în Grecia în pădurea roșie? Nu, n-am fost. N-am fost în Grecia. Bă, ai fost în Danemarca. Trebuia să mergem în Coreea, dar... A, păi acolo stai, mă, că acolo era turnul în mere. Acolo Bă, să mergem. ați fost în Danemarca. Bă, Andrei, gata, acum nu-ți bate joc de el, mă, că asta de Narmenca, asta nu există, frate, dar... Alea ce le-am zis eu mai devreme există. Nu, bă, serios acum, dar n-ai fost atunci în Coreea, când ai fost, n-ai fost în turnul unei mere. Dar ne-au auzit că a trebuit să mergem Ți-am în spus că MMS. trebuia să mergem în Coreea, dar n-am fost. Și trebuia să vizita și turnul, nu? Păi bă, n-ai auzit că Să n-au știi, avut să știi, Andrei, nu mai lua din astea replici din desene, pentru că le-am mai auzit la școală pe care le zic ăștia. ce replici din desene, bă? Da, dar Armenca sau ce zicești tu, l-am auzit la ăia de la școală. Păi și cum a fost când l-ai auzit? Lăseau ăla de la școală. Andrei, nu-ți bate joc de el, frate, eu chiar vreau să văd la ce nivel e Craiova față de Brașov și văd că e mai scăzut nivelul. Mai slab. Bă! Au băgat 1-2 blocuri de diamond și mai are 10 ture și are 22 de premii. Tu nu vezi, mă, că are hack? Nu are. Nu știi tu. Cu ce? Da. Dar spune că nu... Să nu... Da, ce? Da, ăla, cum îi zice, mă? N-ai făcut niciun manual la plus? Adică... Un pergament binecuvântat, nu v-a dat să faceți la școală? Nu. Nu N-ați ajuns? la ora de tehnică. Aoleu, voi faceți tehnică. Da, mă, nu v-a pus să faceți pergament Noi binecuvântat? nu facem materiile pe care le faceți voi. Bă, auzi, voi faceți pictură la școală? Da, desen. Da? Și pictați pe sticlă sau pe pânză? Păi n-am ajuns, trebuie să ne învețe. Adică stai, că noi facem schițe. Ne-am învățat să Ești la facem... arte? Da. Oh, fain așa. Adică Da, nu, zi, nu. mă, Da, pe voi- nu bă, pe voi nu v-am Păi noi nu învățat, facem frate. tehnică, noi facem tehnologie. Cu totul altceva. Păi da, bă, la tehnologie, nu v-a pus să Păi noi la tehnologie... No, noi la tehnologie învățăm, deci știi cum e cartea. Noi trebuie să învățăm tot ce scrie acolo, cuvânt cu cuvânt și tablă. Bă, tu ai dropat în viața ta un bless? Zi, frate, ai dropat vreodată în viața ta un bless? Unde Bă, se știți învață câte premii trebuie să-i dau la 1? 5-2. Știm să citim și... Păi dar nu-i mai da, bă. Nu-i mai dați, spuse Spune-i că s-au închis păcănele. și de la afară. Și pune în jail. Da. Nu, să nu faci asta. De ce să nu facă asta? De ce să-l pun în jail, mă? Roșu, căzut roșu. Dacă te pune pe tine în jail. Am fost în jail mai înainte. Și... Păi na, dacă te mai pune încă o dată pentru jumătate de oră. Serios? Hai, mă, fac. Nu fi. Nu. Bă, nu v-a pus la...
Stai că ai zis că nu faci tehnică. Nu fac, Bă, pe noi ne-a pus la tehnică să facem sabie lună plină din carton. Pe voi v-a pus. Adică stai că nu faci. Dar nu faceți extra... Adică la tehnologie, mă, nu v-a pus să faceți sabie lună plină? Bă, se întrerupe, mă. La Alin.